Se aude, nu? Auzi sunetul ăsta? Ăsta este sunetul lidarului. Cu acest sunet, practic știi că ai la bord tehnologie de mașină autonomă. El așa știe unde se află. În plus, are aceste camere care sunt stereoscopice și cu ajutorul lor își dă seama nu doar de faptul că e un obiect acolo, ci cât de mare e, cum e poziționat și cum să navigheze. Are și o lampă aici, un LED, care o să-l ajute să lumineze în spațiile mai întunecoase, astfel încât să nu se lovească de obiecte, cum făceau roboții deodată, ci să navigheze. Asta este partea de navigație. Ce mă interesează pe mine și mi se pare foarte important, cei de la Narwal spun că, sau Narwal, îi spui tu cum vrei, spun că toată procesarea de AI și navigarea se face cu inteligență de la bord. Ba chiar au făcut inclusiv teste cu TÜV din Germania pentru a demonstra că avem de-a face cu un robot sigur. Știu că ne preocupă chestia asta, mai ales că ăsta știe casa ta mai bine ca tine. Eu cred că genul ăsta de roboți în curând o să ne poată să ne spună unde ne-am rătăcit telecomanda, șoseta sau telefonul prin casă, pentru că ei chiar văd totul și văd mai ales ce se schimbă. Tocmai de aceea și cartografierea este destul de intuitivă din aplicație și poți să ai o grămadă de programe de curățare. Mai nou toți roboții fac chestia asta bine. Dar hai să vedem pe ce se bazează când face curățenie. Pe mine mă interesează în primul rând performanța, pentru că la banii ăștia ce are el în plus față de alți roboți din piață? Pentru că nu are cea mai mare putere, dar este destul de puternic. Uite, conform specificațiilor, trage undeva până la 18.000 de pascali. Ce înseamnă chestia asta? Că puterea lui de sucțiune, adică o să tragă undeva pe aici, iar rola asta din silicon, din cauciuc, va merge pe suprafața parchetului sau mochetei tale, iar cu această rolă și cu această perie o să încarce mizeria în recipientul de la bord. Pentru a rezolva zonele de margine se va folosi de aceste perii și îmi place abordarea lor cu acest braț care se dă peste cap, astfel încât atunci când se întoarce să nu se poată bloca, să nu se defecteze la fel de ușor. Este bine construit și pentru că nu se va încărca cu păr. Cei care au mai testat chestia asta, inclusiv în case cu pisici și cu câini, nu am așa ceva, spun că este bun la acest capitol. Așadar, pentru case unde ai animal de companie sau mizerie mai încăpățânată. Iar chestia asta o va fi rezolvată mai ales nu doar de partea de aspirare, care e, destul de puternică, ci mai ales de mopuri. Acest robot se laudă cu o capacitate de a apăsa de 8 Newton. Asta ce înseamnă? Undeva echivalentul la 8 kg. Adică va apăsa suficient de mult și se va învârti suficient de tare. Ajunge până la 180 de rotații pe minut, ceea ce înseamnă că aceste role se vor învârti repede și vor apăsa tare. Asta înseamnă că are nevoie de motoare puternice și o baterie suficientă. Ele sunt în stare să curețe cu o singură încărcare o casă destul de mare de până la 200 de metri pătrați. Doamne ajută să aibă românii mai mulți case atât de mari pe cât pot roboții ăștia. Uite pe aici, spre exemplu, este zona lui de servisare, aici în stația de bază. Dar de desubt este exact ce am mai văzut pe orice alt robot. Avem perile cu microfibră, care sunt gestionate și curățate în stație, o să zic imediat. Avem rola asta și avem această perie. Senzor de jur împrejur ca să nu cadă de pe margini și cu ajutorul camerelor și lidarului de aici navighează peste tot unde se duce. Aici pe spate are conectorii pentru încărcare atunci când vine la stație pentru a-și face întreținerea. Partea de stație mă interesează iarăși în mod special, pentru că aceste stații, majoritatea roboților care se vând acum vin mai nou cu astfel de stații de bază. De ce? Chestia asta îți permite până la 3 luni, chiar 4 în anumite scenarii, dacă nu e o casă prea greu de întreținut, de utilizare autonomă. De ce? Pentru că în spatele acestui capac am aici sacul care poate ține foarte multă mizerie. Unul dintre cei mai mari saci de colectare din aspirator pe care am văzut până acum. Însă ce am apreciat față de alți producători este că cei de la Narwal, uite, au pus această garnitură de silicon care să îmbrace zona sacului, pentru că asta ar trebui să fie partea cea mai zgomotoasă a operării a stației de bază. Când vine robotul, se golește și cei de la Narwal au reușit efectiv să creeze una dintre cele mai silențioase stații pe care le-am testat noi. Undeva pe la vreo 70 ceva de decibeli din punct de vedere a specificațiilor. Percepția în utilizare este că e mai puțin deranjantă decât alte stații pe care le-am mai văzut pe aici. În plus, avem aici un recipient, am mai văzut parcă scenariul ăsta cu 580 de ml de detergent cu autodozare. Aici se aprinde o lumină interesantă când vine la stație și își face curățarea și reumplerea. Iar de aici deasupra, evident că avem, ce-mi place capacul ăsta, aici avem rezervorul pentru
apă curată, undeva la vreo 5 litri, destul de consistent, destul de mare, iarăși ca să ajungi la el destul de rar, cu 1 litru eu cred că poți să dai cu mopul chiar și o săptămână. Depinde cât de des dai și aici este apa murdară și noi deja l-am scos la treabă și l-am lăsat să-și facă un ciclu complet. Ba chiar, exact cum spune producătorul, este capabil să curețe pete încăpățânate chiar și de ketchup uscat. Nu o să o facă la fel de extrem ca unii roboți, dar este unul dintre cei mai buni încă o dată la mizerie încăpățânată, mai ales pe suprafețe lucioase. Ok, unde apar limitările? Păi, rolele astea pe care le vezi, care sunt atât de bune la curățat, el le cară după el. Și asta înseamnă că dacă ai și mochetă sau covor destul de înalt, o să fie un pic mai greu. Le ridic undeva la vreo 12 mm, așadar dacă ai mochetă o să fie bine, ai un covor mai mițos, mai moale, roțile și sub greutatea robotului se vor afunda puțin și există riscul ca aceste role, evident, să fie târâte pe un covor prea înalt. Deci, eu cred că e un scenariu de utilizare de la bloc într-o casă obișnuită unde avem covoare sau mochetă obișnuită și suprafețe tari, cum ar fi parchet sau gresie, sunt ok pentru el, dar trebuie să-ți spun și limitările pentru că nu este ideal, nu este perfect. Ce mi-a mai plăcut este că au tot mai mulți producători, bravo și celor de la Narwhal, că își spală aceste role în interiorul stației de bază cu apă pe care o ridică până la 80 de grade. Pot curăța cu 50 și până la 80 de grade temperatura maximă, vor folosi 80 de grade atunci când mizeria este cea mai încăpățânată pe role. Bravo lor, după care vor usca rolele cu vreo 50 și ceva de grade până în 55 de grade de aer cald. Care e secretul? La 80 de grade deja poți omorî toate bacteriile care sunt evident sursa mirosului. Mulți roboți care au venit cu stații din primele generații care nu ridicau apa suficient de sus când făceau chestia asta, creau astfel de problemă, cea a mirosului în stația de bază. În cazul ăsta, apa murdară este rezervorul pe care ți-am arătat-o acolo, care nu prinde miros, mai ales că nici nu o vede lumina și o vei goli și o să-ți faci mai ușor întreținerea. Așadar, e un robot pentru oameni care nu vor să se streseze cu curățenia pentru perioade suficient de lungi, care, încă o dată, se pot duce dincolo de câteva săptămâni până la câteva luni, dacă nu e o casă prea murdară, dar aici depinde evident de la o casă la alta. O altă oarecare limitare pe care am observat-o, eu nu am văzut rezervorul de apă și nu știu cum să ajung la el, dar cei de la Narwhal spun că în interiorul acestui robot ar exista și un recipient de 1 litru de apă, suficient pentru a face mop toată săptămâna, dacă vrei să dai cu mopul prin casă. Adevărul este că rolele astea de microfibră de pe acești roboți nu au nevoie de foarte multă umiditate pentru a-și face treaba, pentru că acest robot nu face doar periere, nu face mopping, face scrubbing, adică freacă în loc de a șterge. Nu șterge, ci freacă. Asta este diferența și când faci frecarea asta ai nevoie de apă, dar nu atât de multă, pentru că de multe ori roboții dinainte compensau lipsa puterii de apăsare cu mai multă apă și de aceea cred eu că poate fi o soluție bună, inclusiv pentru parchet. Dar din nou, nu am testat pe parchet masiv, așadar fiți cu băgare de seamă dacă aveți de gând să-l folosiți, să dați cu mopul pe parchet. De obicei roboții ăștia nu sunt recomandați neapărat să dai cu mopul pe parchet, deși în cazul ăsta, v-am spus, controlul pe apă poate fi un pic mai bun, mai ales că din interiorul aplicației ai o grămadă de setări la care poți să apelezi. Din aplicația lor, care se numește Narwhal Freo, iar robotul acesta apare ca Freo Z10 Ultra în aplicație, pot de asemenea să-mi fac tot felul de zone, no-go și așa mai departe, unde stația, sufrageria, îmi fac toată partea de cartografiere, dar Vlad a avut ideea să lăsăm pe limba română și mi se pare simpatic cum au făcut traducerea, pentru care măturare și ștergere simplă, mai întâi mătură, apoi probabil dă cu mopul, mai apoi șterge și ce-mi place este că are inclusiv modul mătură și modul curăță podeaua. Îngrijirea spiritul balenei. Practic, are niște moduri inteligente prin care învață cam cum să dozeze și tot mai mulți roboți încep să aibă moduri de genul ăsta. Dar, încă o dată, poți să-i faci tu programări detaliate, poți să intri să-i dai curățare sau croazieră. Cruise este un fel de mod autonom în care să-i dai ora la care vrei să se întâmple de câte ori și asta mi se pare o chestie foarte folositoare. Știu pe cineva, spre exemplu, care are obiceiul să dea drumul la robot înainte să ajungă acasă cu o oră ca să vină acasă pe curat. Știți de cine vorbesc, nu? Te-ai prins. Bun. Curățare. Așa. Poți să-ți alegi ce camere vei folosi, dar poți să ai, spre exemplu, mai multe etaje și, ca la toți roboții moderni din zilele noastre, ai inclusiv o cameră pe care să poți să o vezi de la distanță, capacitatea bateriei, ba chiar și niște comenzi pe care, evident, poți să le dai de oriunde. Hai să ne uităm un pic în aplicație. Deci, avem dispozitivul.
o grămadă de setări. Poți să zici că ești în America, să mergi pe Fit. Poți să share-uiești cu alți oameni. Poți să găsești robotul prin casă. Dacă nu știi unde e robotul, apeși localizează robotul și zice unde e. Poți să-i legi rețeaua, ok, partea de curățare. Uite, spălare înapoi în funcție de suprafață. Practic, poți să-i spui după pornire să spele mopul în funcție de suprafața setată. Asta este una dintre limitările acestui robot, dar mie mi se pare că nu e neapărat o limitare, cât este o chestie, un avantaj. În loc să se ducă să dea cu mopul toată casa și după aceea să vină la bază, tu poți să-i spui după fiecare 8, 10 sau 12 metri de dat cu aspiratorul să da cu mopul și după aceea să se ducă în stație să-și spele rolele. 8 metri pătrați, practic, eu cred că este limita pentru casele unde ai mai multă mizerie. Curățare profundă a colțurilor prin extinderea mopului în lateral, iarăși o chestie utilă. Și astea sunt funcții pe care le găsești mai rar și sunt, să zicem așa, mai specifice pe acest robot. Mod fără scări, do not disturb, blocare pentru copii, în funcție de ce se întâmplă în casa ta. Iarăși, o chestie importantă. Aici poți să bifezi dacă ai sau nu animal de companie în aplicație. Familii cu animale de companie și zonele de curățare pentru animale de companie de care îți spuneam. Poți pur și simplu să-i spui să marchezi anumite zone din casă, ca fiind casa cățelului sau a pisicii, astfel încât să facă o curățare suplimentară în acea zonă atunci când pisica nu e acolo. Mare atenție că o să observe și o să încerce să nu o deranjeze și uite, poți să-i spui întreținerea cutiei plasei pentru praf. Robotul va ajusta inteligent ciclul de întreținere a cutiei plicului de praf. Și poți să-i spui chiar și cât de umed să fie mopul. Poți să-ți faci tu așadar utilizările tale în funcție de ce animal ai. Pentru că dacă ai pisică există un scenariu, pentru câine o să fie mai mult și dacă le ai pe amândouă, cu siguranță îi activezi toate funcțiile de aici. Pentru cei cu animale de companie, iată, există roboți specializați. Și cred eu că din tot ce am văzut aici, ăsta este unul dintre cei mai avansați roboți pentru curățare în astfel de case cu căței și pisici. La capitolul evitarea obstacolelor cu AI, încă o dată, camerele de aici fac procesarea on-board și recunoaște undeva la peste 100 de obiecte din casa ta, dar cele pe care nu le recunoaște, să zicem, automat le poți marca tu pe hartă. Casele noastre nu se schimbă chiar atât de des și sunt sigur că poți să-ți faci setările cum îți este ție cel mai bine, astfel încât să te poți bucura de el. La momentul review-ului meu, așadar, ăsta este un robot care e pe piață, dar o să vă las un link în descriere, undeva în zona de 6.000 de lei și a primit deja o mică reducere, însă suntem deja în zona de top. Asta este o variantă de top, de-aia și zice Ultra la momentul ăsta și mă aștept ca prețul să se așeze în zona asta la vreo 1000 de euro. Dar eu cred că în zona asta de preț este un concurent serios, pentru că este puternic, este concentrat pe problemele reale ale unui anumit tip de utilizator și are o stație foarte bună și foarte silențioase. Sunt câteva chestii valoroase în funcție de tipul de client. Nu este poate cel mai interesant design, nu se ridică mopul cel mai sus, nu sare peste toate obstacolele. Asta fac alți roboți. Și nu are o mânuță de aia care iese, că am mai văzut și lucruri de felul ăsta, dar compensează în locurile care poate contează pentru tine. De aceea spun că nu toți roboții ăștia sunt la fel, dar sunt din ce în ce mai buni. Iar cei de la Narwal au roboți care încep și de pe la vreo 1200-1300 de euro. Mă bucură să văd chestia asta. Tot mai mulți producători, ăla nu are stație de bază. Sunt mai mulți producători care au roboți din ce în ce mai ieftini și asta este o veste bună pentru noi toți ca să avem case mai curate. Și am lăsat la final o observație importantă. De ce sunt eu atât de mare fan al acestor roboți? Pentru că mai mult de 3/4 din poluare, din virus, din bacterii, din toate lucrurile astea vin din exterior, ori pe tălpi, ori pe fereastră. Și unde credeți că ajung? Coboară și se așează pe suprafețe. Am aflat asta cu toții cel mai bine în pandemie. Un robot care se dea cu aspiratorul și cu mopul constant este un factor foarte valoros pentru sănătate. Pentru că, spre exemplu, după ce a dat cu mopul, hai să-ți arăt o chestie importantă și mă bucur că tot mai mult robot, dar și acesta, are și sacul filtrează când îl golește, dar are inclusiv el un filtru de bună calitate la standard aproape HEPA. Atunci când va face partea de aspirare, în spatele lui nu mai ridică încă o dată particule în aer. Roboții foarte ieftini sau de slabă calitate sau roboții vechi pe care noi îi foloseam trași după noi, mulți dintre aceia nu au filtre bune sau nu au filtre la zi. Și tocmai din cauza asta riscăm ca, de fapt, patogenii, mizeria, alergenii, toate particulele de pe pardoseală să ridicăm din nou în aer atunci când am făcut curățenie. De-aia e bine să faci curățenie odată și gata, de preferință să nu o faci tu, să o facă un robot pentru tine. Că de-aia ai dat, în cazul ăsta,
La momentul review-ului meu, iunie 2025, 6.000 de lei. Sper să se mai ieftinească, să-și permită cât mai mulți oameni, dar v-am mai arătat aici roboți care încep de pe la vreo 1000 și ceva de lei și se duc până pe la vreo 8-9.000 de lei. Între astea două, fiecare își găsește ce îi se potrivește sau ce își permite. Cam atât însă despre acest narual. Ei mai spun și Freo Z10 Ultra. Mi-a plăcut, e testat, îl putem recomanda, ai link pentru el în descriere. Dă un like dacă ți-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ai făcut-o deja. Și până data viitoare, să vă fie numai bine!